Bună seara! Vă mulțumesc din toată inima că sunteți în seara aceasta aici, lângă mine. Știam că o să mă emoționez mult prea tare ca să mai pot să zic ceva. Așa că mi-am pregătit scris de obicei, nu trișez. Dar astăzi e un moment atât de emoțional încât presiunea dumneavoastră o să trișez. Cum ziceam, este greu să găsesc cuvintele potrivite. Eu, care sunt obișnuită să vorbesc prin muzică, prin note, prin respirație, prin armonie, astăzi vreau să vă vorbesc din inimă. Cine mă cunoaște de aproape știe că mereu sunt omul care încearcă să se descurce singur, să nu-și arate vulnerabilitatea, să fie puternic pentru sine, pentru toți ceilalți. De aceea mi-a fost foarte greu să cer ajutor cu voce tare în astfel de momente de slăbiciune. Dar nici nu a fost nevoie. Lecția pe care mi-a dat-o boala este că niciodată nu suntem singuri. Și în această seară mi-a demonstrat-o încă o dată. Boala mi-a scos în cale oameni minunați. Bineînțeles, familia mea, chiar dacă este departe, m-a susținut cum a putut, prietenii, vecinii, colegii de la Centrul de Pregătire Muzicală Ars Cantus au trăit împreună cu mine fiecare emoție, fiecare durere, incertitudine, frică. Elevii mei m-au așteptat cu zâmbetul pe buze și m-au făcut să uit pentru măcar câteva ore de tratamente, griji. Părinții elevilor mi-au trimis mesaje de încurajare, rugăciuni și m-au ajutat să mă lămuresc în toate procedurile medicale complicate. Cadrele medicale au fost mâini sigure și inimi calde în cele mai vulnerabile momente. Cred că nu aș fi avut curajul să vorbesc despre boală și să scap de frică și să conștientizez că după boală există și altă viață, poate chiar mai frumoasă, dacă nu aș fi făcut cunoștință și cu fetele de la Asociația Gabriel, femei care au trecut prin același diagnostic și care mereu le-am avut în minte ca model. Dar mai presus de toate, Dumnezeu mi-a arătat că este mereu lângă mine. La fiecare analiză, la fiecare investigație, rezultatele au venit pe scenariul cel mai ușor și pozitiv. Pe măsură ce înaintam, am început să simt că nu merg singură pe acest drum. Operația, radioterapia, controalele, toate au fost parte dintr-o luptă imensă. Însă singura grijă care mai rămase, pentru că tratamentul medicamentos și controalele dintre 3 luni, câțiva ani de acolo, a fost și cea financiară. Analizele costisitoare, multe de contacte, au adus o povară reală pentru mine. Pentru că frica unei eventuale recidive a apărut și teama de instabilitate financiară. Dar în această seară, Universul mi-a arătat că acest hop poate fi depășit. Cu ajutorul vostru voi reuși să trec și peste această etapă și să revin la normalitate cu forțe proaspete, cu multă recunoștință și cu o inimă deschisă și cu multă încredere. Vreau să vă mulțumesc din suflet celor care au organizat acest eveniment, colegilor de la Centrul de Pregătire Muzicală Ars Cantus, care au transformat muzica într-un instrument de sprijin concret. Mulțumesc curchiar Paimelion pentru găzduire și generozitate. Luița Alexa pentru căldură și grijă și ajutorul necondiționat. Ea este cea care a reușit să aducă acest eveniment din comunitatea școlii în comunitatea întregului oraș. Mulțumesc tuturor sponsorilor care au ales să se implice și mulțumesc fiecăruia dintre voi care ați venit în această seară să fiți alături. Prezența voastră înseamnă mai mult decât vă pot spune. Astăzi nu mai sunt omul care se teme să-și arate vulnerabilitatea. Astăzi sunt un om care știe că puterea adevărată vine din comunitate, din iubire și din credință. Sunt în continuare alături de școală, de copii, din muzică, educație, empatie și profesionalism. Acum însă știu că nu sunt singură, iar pentru aceasta vă mulțumesc din toată inima.